Nicoleta! Salut! Da. Eu sunt Nicoleta și astăzi cu mine este... Marius, eu. Da. Și dați un like la canalul ei. Eu am făcut așa, m-am mutat pe canalul ei. Și Abonați-vă la mine și la Marius și dați un like dacă vă place video și la Marius. Și trebuie să o invit. Așa. Am urmărit să fac un quest. Bine. Fac asta. Pe Jason. Și pe care? Hai eu. Na. Nu. Asta. Să vedem ce brawler să-mi iau. Dacă. Așa. Hai de asta. Așa. Gata. Haide. Dacă vreți video cu Catalina, ori Nicoleta și cu mine, dați un like. Și apăsați ca să fac mai multe video. Deci, dar eu am murit. Haideți. Așa, și ne vine la noi în vizită. Da. Bul. Așa. Eu stric, safe. Haide. Hai să-l stricăm. Eu stric. Eu mor. Deci, da, eu am murit. M-a omorât. Normal. Acum, Cum? așa. Luptam. Nu, să nu spargă seiful nostru. Hai la ei la seif. Da, deci eu am murit. Pentru că te-a omorât. Da. Mi-am ușor să mă omoare. Așa. Mai. Da, am murit. Haide. Și acum cine vine la noi în vizită? Haide. Dynamite! Ma. Dynamite! Moară. Bul. Da. Deci, cine vrea să vie la noi în vizită? Vizita e besplatna. Da. Cumpărați. Nimeni nu vrea să cumpere. Vreau să moară. No, ok, deci să vă dăm ceva rău. Peau. Ia uite-l unde stă el pe șosea. Nu-ți dai numai. Dar cine la noi? Cumpărați, veniți. Na! Am pierdut. Da. Eu o să-mi iau pe Jackie. Așa. Deci fim în alta. Haide. Ok, stai să-mi iau pe Jackie. Eu odată m-am jucat. Bine, hai. Haide. Scuzați-mă că eu n-am... Da, deci eu am ieșit un pic că da. video. O câteva zile. Video. Așa, Până ce îmi dai eu. eu am Nu am revenit că eu am stins un pic în video că trebuia să fac ceva și da. Așa. Hai. Ok, deci da. Plus 4. Amândoi am primit plus 4. Da. Așa. Deci da. Noi și mâine o să facem videouri.
Da, bine. Putea să văd video nou care eu l-am făcut pe canal. Da. Și la mine am făcut un video pe Roblox în care m-am jucat. Dacă o să dați multe like-uri, eu o să... Ce o să fac? O să mă joc. Și 40 de like-uri și o să fac video pe Roblox cu nou pet shop. Cu pet shop. Ok, eu... Așa am întâlnit cu prietenul meu. Așa. Așa. Noi câștigăm. Noi pierdem. Pierdem? Pentru că ei au mai mulți. Pierdem? Da. Noi și... Mai departe. I-am luat că este. Tu ce-ai lăsat una? Deci da. Bun. Prinde! Acum să mai vedem pe cine batem, să strângem. Oh. Yes! Am câștigat. Am câștigat până la urmă. Până la urmă noi am câștigat și acum... Deci da. Am strâns 64. Și este. Eu nu mai fac video. Gata, nu mai pot să fac video.